Am ajuns la o peșteră, la peștera Șugu, la o peșteră cu 4 nivele. Acesta fiind nivelul superior a peșterii, nivelul amenajat, dar nu și iluminat. Este vorba despre o peșteră cu categoria B. Legea nu prea ne dă voie să iluminăm. Din fericire, este vorba despre o peșteră de 4 nivele sau 4 etaje. Deci, suntem noi aici acum la nivelul superior. Un pic mai jos este vorba despre un nivel cu numele Uscatul 2. Avem o braț de legătură mai jos care leagă Uscatul 2 cu nivelul activ a peșterii. Deci, nivel activ înseamnă că iese apă sau este pârâu înăuntru. Este vorba despre pârâul Șugu, care iese din peșteră, este apă potabilă, un pic bogată în calciu și magneziu, care e un pic mai bună și pentru probleme cardiace. Deci, despre descoperirea peșterii pot să vă zic că localnicii din Voșlobeni și Valea Strâmbă cunoșteau nivelul activ a peșterii începând de la anii 1800. Dar, în anul 1930, folosind dinamita, lumea știa că sunt niște comori ascunse în masivul Șipoș. Și ei au găsit o gaură de unde ieșea apa. Opa, am găsit aurul. Au folosit în anul 1930 dinamita și au cartat nivelul activ, adică 67 de metri până la sifon. Deci, ce înseamnă sifonul, dacă știți? Da. Să-mi ziceți. Scurgerea. Mă așteptăm. Bine. Ieșirea nu, apei sifon. E o chestie din căderea apei, nu? Cumva, când ajungi într-un... Bazin. Da, într-o Gaură? așa. Acolo se formează așa un fel de turbion și apa iese cu presiune mai departe, nu? Sifonul înseamnă o sală plină cu apă până la tavan. Cam așa. Asta Îmi imaginam și eu. Și de Și acolo asta ce mergem mai înălțime departe, are? dar cu... Deci, eu nu am fost niciodată pe acolo, nu în cap. E un traseu așa de strâmt încât eu nu încap pe acolo. Doi colegi au intrat până acolo în chiloți și în chiloți, deci nici hainele n-au loc. Au intrat în apă cu aproximativ 3-4 grade. Au stat înăuntru Nu-i de mers acolo. în jur de 3 ore și au ieșit negri de Da. la frig. Deci Da. au zis ei că degeaba mergem pe acolo, că nu avem loc, că suntem mai mari noi. Și nici comoară n-au găsit, deci oricum. Da. Căutau aur sau de ce Dacă au sunt găsit, nu au acolo? spus. Nivelul ăsta a fost descoperit cel mai târziu, în anul 1965, datorită domnului Bușli Lăioș și Ronfeld Acoș. Deci domnul Bușli Lăioș a fost un inginer în construcții și Ronfeld Acoș era un fotografie, cum se zice? Fotograf. Da, fotograf, asta vreau. Deci, aici au observat o crăpătură mică, unde au observat niște lilieci intrând și ieșind zburând. Deci, după un an jumate de muncă, cu săpături, de toate,
au ajuns la comori. Deci, au găsit stalactitele, stalagmitele și coloanele. Nivelul turistic este alcătuit din 9 săli cu nume proprii. Prima sală unde vom intra chiar aici după ușă e vestiarul nostru. Deci, în timpul descoperirii aici au lăsat echipamentele, hainele curate, burdare. A doua sală va fi sala sfaturilor. Cum au intrat acolo, nu au găsit nimic. Se disputau între ei că mai are ceva sens să mai caute sau nu, să mai sape, să mai înainteze sau nu. Pentru fericirea noastră au mai intrat și mai înăuntru și au ajuns în hala descoperitorilor. Deci au găsit comorile. Bun. Cum v-am promis, peștera nu e iluminată, am să vă dau lanterne dacă nu aveți. Dacă aveți, să folosiți. Dacă aveți întrebări, să întrebați. Dacă știu răspunsul cu răspunsul, Pe parcurs. vă zic, dacă nu mint, dar totuși vă zic ceva, încerc să vă explic totul. Peștera în total a fost cartată în anul 1976. Deci, Cartat. Făcută harta. Da. Nu zic bine? Da. Deci, știm de atunci că e o peșteră cu 4 nivele, pe partea asta a șipoșului cu 3 intrări. Avem o intrare aici, avem la uscat 2 și avem o intrare în nivelul activ. Toate sunt închise. Și lungimea totală cartată a peșterii are cu un pic mai mult de 1 kilometru, pot să vă zic că are 1021 de metri, din care noi vom vizita în jur aproape 180 de metri. Plus rezervația noastră speologică. Dacă vreți să intrați, am să vă arăt unde începe, unde trebuie de intrat. Mai în plus în jur de 140 de metri. În total 320 am putea vizita. Mergem, nu? Aici asta. Deci, bine ați sosit în prima sală a peșterii noastre, în vestiarul nostru. Să dăm o fugă pe hartă unde vom intra și unde nu. Suntem noi aici în prima sală, în vestiar. A doua sală va fi sala sfaturilor și ajungem în hala descoperitorilor. După care vizităm lumea fermecată, vom intra în sala hornurilor, în sala mare a peșterii noastre, în sala lui Edmund și ultima sală fiind sala muzicii. Începând de la sala buzduganelor, este sala fiind rezervație speologică, o sală neturistică, începe brațul prea plin. Ieși? Nu, s-a dus colega noastră să mai ia o lanternă. Ai găsit? Nu, că așa de mână am. Aveți lanternă să... Am de să mână, dau? am. Asta de cap nu merge. Începând de la sala buzduganelor, începe brațul prea plin, de care am promis că e rezervația noastră speologică și cu un pic mai greu accesibilă. Dar aici, în brațul prea plin, avem în sala minunilor candelabrul nostru, care este formată din stalactite, un grup de stalactite, peste 50 de bucăți neatins. Deci e teafăr, să zic așa. Și bine ați sosit în hala descoperitorilor, bine ați găsit, redescoperim stalactitele noastre,
stalagmitele noastre și coloanele noastre. Deci, care e diferența între o stalactită și stalagmită? Știți? Din plafon la... Și invers. Deci, exact. Stalactitele sunt cei care cresc de sus în jos, stalagmitele sunt care cresc invers, de jos în sus și unirea lor lentă numim coloane sau stalagmite. Deci, tata totdeauna sus și mama jos. Atâta diferență e. Aici, la dreapta mea, avem prima formațiune, meduza noastră. Ah, da, chiar care arată. Uite aici. Deci, de aici încolo o să avem nevoie de un pic de imaginație. Ajungând până aici, eu cred că ați observat două găruri. Aia. Unul la dreapta și celălalt în stânga. Deci, numim puțuri. Deci, cu ani în urmă, nivelul turistic era plină cu apă și mai fain era. Prin aceste găuri au ieșit apa pe celelalte nivele până când au ieșit total afară din peșteră. Dar dacă vă uitați la gaura din stânga în jos, este vorba despre gaura noastră de test. Dacă vrea cineva să intre în brațul prea plin, în rezervația noastră spălăgică, este rugată să coboare acolo jos. Nici eu nu m-aș... Am înțeles, nu în cap, acolo sigur. Deci, să coboare acolo jos și să iasă tot din acolo. Dacă este vizitatorul capabil să facă traseul ăsta, în rezervația noastră spălăgică nu există niciun loc unde să nu aibă loc de umanitare. Eu încap în gaura aia și pot să vă zic că este o gaură foarte comodă, lejeră. Deci acolo... Nu cred. Deci, intrarea, aveți grijă să nu cadeți. Nu, că nu ca. Aveți grijă la cap. Nu mă ține de picioare repede. Problema e aici, la intrare, încolo e lărguț. Da, Victor, tu nu cap, sincer, deci... Hai mă, să mă pot până la antena. Nu, e posibil să treacă și... Da, nu privire bine. Da. Intrarea în dreptul prea plin e mai strâmtă decât gaura asta de aici. Intrarea este între două coloane. Cam atât aici. Atât de înalt și atât de... Încerca să corespunde deci în tine, nu? Posibil. Adică spate cu vări, că nu știu ca picioarele lor. Nu, deci nu știu, pe acolo cobori. Invers. Cobori aici și ieși pe aici. Mai interesant de asta e de picioare. Intrăm mai rău, să vă arăt niște coraliste. Pe aici ar fi mai mult loc, într-adevăr. Nu e pe picică. Măi, Victor, eu cred că nu. Pe aici ar merge, dar... Pe aici și unde ajungi. Exact când te bagi, acolo e o problemă. Da. Chestiile astea sunt ascuțite, nu? Deci aici nu dar Salată. salată. Deci, fără salată. Și bănuiesc că salopeta e de cauciuc așa și înainte că dă niște cremă. Cu Durex, cred că se dă înainte. Da, aici e... Aici e cam montați, nicio problemă. Bine ați sosit la coralitele noastre. Dacă dați o privire în dreapta, în jos, puteți vedea Da, uite pe... niște coralite. Că niște... Este la stebe. De pe perete. Nu, am înțeles acum, da. Coralitele seamănă Uite, sunt și foarte aici. tare ca niște boabe de mazăre. Coralitele totdeauna cresc sub apă. Asta vreau să zic, că... Asta Și aici să înțeleg că este apă într-o anumită notă. a fost. Au fost cu ani în urmă. Aha. Deci vârsta peșterii are în jur de 65 de milioane de ani. Vă rog să nu atingem nimic. Credeam că e mică, dar nu, e pulbere fină. De ce nu avem voie să atingem nici stalactitele și nici stalagmitele? Nu știți, noi vai, vă zic. Dacă atingem o bucățică, oprim creșterea lui. Dacă avem grăsimea. Deci, exact. Da.
Pielea mâinii noastre are o ceva fel de grăsime și dacă atingem o grăsime, atunci nu asta Da. și nu mai cresc. Deci mai înăuntru, atenție mare la cap aici. Bine ați ajuns la tortul mirestei noastre, la stânga. Ăsta? Da, asta este tortul mirestei. Da. Arată. Opriți, vă rog, și la dreapta, dacă vă uitați, puteți vedea un delfin, o coloană, exact, Da. un delfin pe spatele unui broască testoasă. Puteți să veniți mai în față un pic. Femeii în primul rând. Deci am ajuns la favoritul femeilor. Dacă dați o privire între picioarele mele, nu acolo, ci la pământ. Fără un comentariu. Dar am primit, opriți vă rog, am primit și noi niște reclamații, coi mică și strâmtă și coi. Dacă nu vă place chestia asta, aveți, dragi femei, de unde să vă alegeți. Inclusiv totul Dumnezeu. Dar, fără glume, am ajuns la un traseu un pic mai alunecos. Da. Vă rog foarte frumos să țineți coarda din stânga dumneavoastră și să puneți picioarele lângă o stalagmită. Și atunci nu aveți cum să vă alunecați și să cadeți. Am înțeles. Și de desubt, favoritul bărbaților, Și mergem așa? gura soacrei cu un singur dinte rămas. Puteți imagina chiar cât e de mare. Nu?
ne oprim aici. Bine ați sosit în sala Hornurilor. Dacă vă uitați sus pe tavan, puteți observa niște găuri formate de apă. Asta numim noi hornuri. Singurul horn accesibil este ăsta, din care iese soara, și pe aici nu vom urca. Acum. Da, aici avem noi legenda principală a noastră, care ne zice că curge aurul în peșteră. Din câte 7 în 7 ani umplesc 3 găleți cu aur. Și bine ați sosit în sala lui Edmund. Este vorba despre un domn spalomaniac, cine a fost descoperitorul acestei săli, exploratorul sălii. Și sigur că sala poartă numele Domnului. Dar dați o privire sus în tavan, puteți vedea un grup de stalactite neatinse. Sunt unii la care lungimea lor depășește și un metru. Aici un pic mai jos puteți vedea cascada noastră sau niște elefanți pe spatele lor. Și un pic mai sus puteți vedea un fragment din zidul cel mare din China. Da. La dreapta, dacă vă uitați, puteți vedea cum arată când o bucățică e crăpată de jos până în sus, de zidul lateral. A fost măsurată crăpătura asta și crăpătura înaintează până la sala hornurilor. Deci, bucata asta nu are cum să cadă jos. Dacă ar cădea jos, am rămâne blocați aici înăuntru. Dar nu trebuie să vă faceți griji. Sper. Sper că nu. Nu pot să zic exact că nu, dar sper că nu. Și am să vă atrag atenția la temperatură și intrăm în ultima sală. Bine ați sosit în ultima sală din nivelul turistic, în sala muzicii. Este singura sală care are cea mai bună acustică. Din această cauză poartă sala ca sala muzicii. În anul 2008 a fost dat un concert aici înăuntru, dar pentru vizitatori nu am dat lanterne. Nimănui. Dar traseul până aici era amenajat cu lumânări. Wow, da, corect. Avea un feeling foarte Îmi imaginez. dată și frumoasă. Deci, în spatele meu puteți vedea un punct cald construită din folie Sirius. Deci, fiecare salvare începe cu construirea punctului cald. Eu sper că v-a plăcut. O luăm spre ieșire. Numai că nu știu unde e ieșirea. Dar n-am uitat să vă zic să aveți grijă la cap și că e și cu un pic